Hello. Hai în bază. Da, nu, deci cei care... Dan? Mai puțin și asta? Nu mai puțin. Vedeți că au aruncat cu bombe! Da, da, de loc. Ia și mie un pic, mă duc pe resus, că ne-au urcat. Oh! Direcție greșită, nu trece pe acolo. Că au angajament. Andrei! Au dat cu fumigene, nu se poate, nu mai vedem nimic! Și că veniți! Hai, să nu ne atace! Asta a fost băcel, sorry. Un fel de execuție, așa. Asta i-au băgat pe ea în perdea de fum. Tex, ieși de acolo, Tex, că vă... Păi fuge de bile! Nu contează cine trage în el! Păi atragă tot ce mișcă! Păi crezi și eu! Că ai avut 30 de bile, Păi n-ai văzut ce băcel a fost aici? Normal că l-ai terminat! Că ai avut 30 de bile, că ai și tu mai mult. Am omorât 4 X, sporim. Păi habar n-aveți ce a făcut mult. Pune vesta pe tine, Setu! Lasă-n gura! Păi crezi că se vede mâna? Divină! Bă, da, voi ați tras cu mine, mă mâncava! Da, aici într-adevăr sou un bunker își face meseria. Bine, și nu numai. Fără medic! Se moare! Fără medic! Dar ce mă, poate mai vor să ia și eu bile. Deci acum cred că s-au terminat 100.000 de bile.
Deci, acum în o jumătate de oră, cred că s-au dat 100.000 de bile. A dat sou, două de alea, 20.000 de bile, numai sou. Numai un singur sou. Că doar nu merge cu ele în călcare. Păi normal. Atenție, aveți inamici și dimensiune, pot să vă flanchez. Genele a fost demențial. Da, dar tot au murit săraci. Cu tot cu pum. Deci a fost buncărul... Mai încărcați și voi mai cu mine, mai dați-le o șansă în pana mea. Tu Bă, dar glumești, vine nu? în țara mea să-i dau șansă, mă? Deci tu glumești, nu? Zic că da, hai zic că da. Nu. Mănâncă mie caprele și eu să le dau șanse. L-am chemat eu, i-a bătut la ușă. Dăm bine dacă chiar. Voi ați intrat în ei, sau bă? Mai lăsați-l să vină și-i dați toți 20. Da. Pauză. Putem încărca? Da, poți să faci bile. Da. Bagă bile, mă, bagă-mă, țărane. Dacă acum nu s-au tras 100.000 de bile, a tras numai Sol, a tras două de alea de 10.000. Deci, aici luptă și răniții. Știi cum e, dacă poți să tragă... Dacă poți să tragă pe o mână și trage, asta. Dar de unde a tras-o, frate? Iar ăștia dacă urcă pe aici până ajung sus, oricum o văsesc. Era să am acum replica și să am cărcătorul ăla cu 600 de bile. Să stai acolo în bunker. Nu trebuie să mai încarci. Ei, ca aproape ca ăla care are sou. Aproape. Da. Deci trebuie făcut... Dar cât ies de roșii de acolo din pădure, frate? Că tot ies de jumătate de oră. Păi da, dar acum ies câte unul, câte unul. Da. Oh! Bă. Unde-i Mițu? L-ați văzut? Mițu? Da. Am niște bile proaste. Mițu! Doare? Doare? Zice ăla că n-am văzut.
șeful, apărăm satul aici. Ai văzut pe Mițu? Ai văzut pe Mițu? Pe Mițu nu. Nu ne supărăm, știi? Că ați încercat mult la baza 2. Ai văzut pe Mițu? Încercați să-l Atunci vorbesc cu tine, nu faci. Ce? Când se termină și așa, faci și niște strigări așa. Eu nu mai am voce, frate. Pui pe cineva, pui pe Gibonul, pui pe... Să dea totul, las că urlă-i după aia. Urlă toată lumea că Da, da, să dea dar mai e cineva. mult că nu știu. Cred că mai sunt câțiva băgați atât, și doi pe acolo și doi pe acolo. Păi nu mai sunt doar doi pe jos și doi pe sus, atât ai. Aia nu vor să vină. Rănitu. Ferim, băi, că stăm pe bune. Păi tu pe bune, tu ești al doilea, lasă. Bine, la mine nu e așa grav cum a fost la Și la tine a fost de la pantalonul de la dat cu arma în față. Lasă, bă, na. Deci tot aia. Mergeam noi pe acolo. Na, și nu vrei să te duci în bunker? 2-3 minute. Sau sus în turn? Păi da, e fără 2 minute. Unde-i Mițu, bă? Nu știu. Mor! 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 A murit! Bă, ăla e blind fire, dă-te în pula dacă te scotă pe teren. Am zis că a murit, bă, și am tras în sus. Nu tu, nu tu, nu tu! Ăla de sus. În timp ce am crezut, am... Gata! Tot! Stai așa, stai, grasul, taci! Grasul! Grasul! Mițule, te duci cu băieții de la VST să verifici în 2 dacă a mai rămas ceva? Șaurma! Șaurma! Mai fă o tură așa puțin cu asta și vreau să-mi încarc căruța. S-a terminat! Șaurma! Șaurma! Și încă mâncăm șaurma la noi în țară. Cum adică, mă, dacă l-a găsit cineva? Dar ce sunt măsa? Stop joc, scoateți încărcătoarele din arme! Da, vă rog, scoateți încărcătoarele! Hai! Mai trage 2 foc! Șeful, vin cu tine să-ți dau toate astea.